Chiar și Shelly a fost la un pas de moarte. Avea direct pusături pe aici. Și ăștia i-au urmărit și ăștia au venit cu furci și topoare după ei. Salutare băieți și fete și bine v-am regăsit la un nou videoclip de pe canalul meu de YouTube. Ei bine, deoarece am văzut destul de multă susținere la clipul anterior care am reacționat la youtuberi care au făcut accident, o să reacționăm și astăzi din nou, pentru că, sigur, am zis că vreau să încep o serie cu acest tip de reacții. Sunt destul de populare pe YouTube-ul din România și, de ce nu, haideți să reacționăm și noi la youtuberi care au fost la un pas de moarte, cum ați văzut probabil deja din titlu. Este un pic cam lunguț, o să mai sar niște părți, ce mai, hai să nu ne mai lungim. Băgați acolo mare licheu, subscribe și share ca să ne recomande YouTube, pentru că este o serie nouă și hai să-i dăm. Ce este aici? Chiar tu știi de alea care se vând? Am început direct în forță. Sincer, nu prea îmi place mie de Orange Blue, dar o să ne uităm așa la Caterinca. Asta-i Mamă, pistieți, scrieți-mi în comentarii dacă știți ce înseamnă pe rusă, pe moldoveană, ce vorbesc aici ăștia de la Orange Blue. Și cred că a explodat ceva sau ceva de genul ăsta, cam neinteresant. A început light. Sper să fie chestii mai interesante pe parcurs. Ok. Bă, a fost gen tragic rău și acum când am văzut din nou pozele și mi-am readus aminte de toate lucrurile, mi-am dat seama că a fost mult mai grav decât țineam eu minte, pentru că eu eram foarte mic. Asta chiar e nașpa, m-am uitat la clip, dar... Am în ianuarie 2006, eu aveam 4 ani, urma să împlinesc peste o lună 5 ani. Ideea e că atunci taică-miu avea exact aceeași meserie pe care o are și acum, cea de inginer silvic, doar că nu lucra la Craiova, lucra la Firiaș și în fiecare dimineață el trebuia să facă naveta cu trenul. Nu o să mă credeți, explozia m-a prins treaz. Eu din ce a povestit Șelaru, era noapte ceva, tasul plecase, el era cu măsa în pat sau ceva de genul ăsta. Le-a distrus mașina pe alea, că, mă rog, că avea o Dacie, ceva, nu mai știu, le-a distrus mașina. Pe scurt, ăsta e rezumatul. Sper că v-a plăcut, mă fac și comentator sportiv. Eu pe telefon am încetinit un pic și m-am uitat pe telefon la hartă, știi, să văd pe unde să o iau. Și în fața mea, atunci când am încetinit, efectiv o zburat unul cu Golful sau ce mea de mașină avea, o zburat din stânga de pe autostradă, o zburat, frate, peste pământ. Bă, what? Asta nu-mi place. Bă, mai ales din altă țară. Știu că am fost eu astă vară în Grecia cu niște tovarăși, da? Am făcut o pană, bă, și ne-a stat inima în loc. Bă, altă țară, nu știi ce să faci. Nu știi unde să te duci, e bariera asta dintre limbă și așa, nu vă înțelegeți perfect. Mai știu, când i-au fugărit pe ăștia pe drumul cu ceva, cu topoare, cu furci. Acum a lovit mașina, acum a lovit mașina. Ok, nu cred că e ăla de care știu eu. Are bara ruptă? Păi da, să nu iasă la bara pe sub roți în spate, că dă fix în măcar. Și au sărit gardul! Ba da. Cred că ăsta e, cred că e ăla de care știu eu. Dă-i în spate. Bă, dă-i în spate! Bă, vin după noi cu aia. Da, ăsta. Deci el a făcuse ceva accident cu ei, nu știu, sau ceva. Și ăștia i-au urmărit și ăștia au venit cu furci, topoare după ei. Dă-i în spate. Furcea... Apropo, am uitat să menționez, vă las link-ul lui Dani Fortoi, frățiorul, băgați acolo, subscribe la el. Îl știu, bro. Nu mai faci căcatul ăsta că tu... Damn, bro. Bă, ăsta-i nașpa, bă. Trebuie să faceți counter în comentarii de câte ori am zis nașpa pe clip, da. Nu mai faci căcatul de astea. Hai sus. Hai sus! Nu mi-am amintesc treaba asta. Come on, let's go. Mă fapt să auzi bombe și... Bă, ăsta se plimba când era război prin Ucraina, asta vizita Ucraina când era război. Asta e insane, bro. Cum? Să faci așa ceva când e război în Ucraina? Și când era război la început, adică gen război era în martie și în aprilie deja se plimba în Ucraina și în martie începuse războiul, for real, adică acum realizez că au trecut aproape 2 ani de când e război în Ucraina. We call it a day, we go to the headquarters and that's it. Bine. Și am zis asta pentru că în mașină m-a sunat de 4-5 ori. Știți că dacă ai șocuri de astea poți să ai pierdere de memorie pe termen scurt. Ales la cap poți să-ți pierzi efectiv memoria pe termen scurt, să nu mai știi ce ai făcut. Din mașină și am început să alerg către locul accidentului, unde mașina lui tata arăta într-un... Deci mi se face pielea de găină, nou joc, băieți, când văd așa ceva. Bine, cei de pe autostradă e și un pic nașpa, pentru că nașpa counter pe ecran. E și un pic nasol, pentru că la vitezele alea nu prea mai poți controla. Efectiv, oricât de bun șofer și cât de experimentat,
La anumite viteze tu nu mai poți efectiv să controlezi mașina. Și că n-are nimica. L-a dus la spital pentru că avea puțin, era lovit puțin la față și la scalp. Hai că avea direct pusături pe aici, a puțin lovit la scalp. Drumul s-a curbat la stânga, imediat după ce am intrat de parapet. Normal că mașina făcând așa, ea nu a mai ascultat comanda de stânga și acum Johnny-uri au început secundele de calvar, secundele de haos. Am apucat să conștientizăm cu toții că mașina nu mai face stânga și s-a îndreptat direct către tufișuri, da? Către boscheți. Cred că avea X5 pe atunci sau ceva de genul ăsta. E periculos să mergi cu mașina, nu în oraș. Că după cum vedeți toate din ce povestesc ei se întâmplă pe autostradă. Pentru că e viteză, nu în oraș. În oraș cel mult o bară ruptă, o pușă puțin îndoită, o jantă zgâriată. Să scriu și toată lumea. Și Lino Golden relevant, venise Pro TV-ul, era relevant Lino Golden, acum n-am mai auzit nimic de el, noroc că îl mai am pe Insta la urmăritori, că în rest n-am mai auzit nimic de el. Clipurile cu X-Slader în pădure au fost și vor rămâne mereu legendă. Legende clipurile cu X-Slader și Clovny. Însă ăștia, what? Stai, ia să ne concentrăm. Să ne concentrăm. Pare a fi Dima. Cine poate să fie, bro? Teo10 poate, Teo10 cred. Poate Dima, Teo10 Montre, dar nu sunt sigur. Ieșisem, pentru că el mi-a zis apăs și să suflu, știi? Când am apăsat, mi-a intrat am apăs mască și n-am mai fost să fie cu mască de pe că... Bă, cam acesta a fost episodul, băieți. Sper că v-a plăcut. Vreau să-mi scrieți în comentarii dacă vreți să fac reacțiile mai lungi. Că eu nu știu dacă ați văzut sau nu clipurile astea și mi se pare iurea să reacționez din nou la niște clipuri pe care le-ați văzut voi și vreau să îmi zic doar părerea mea, știi? Adică dăm skip peste părțile de lungă durată și îmi zic direct părerea mea. Dar dacă vreți să reacționez întreg clipul, să mă uit la 23 de minute și reacția să iasă de jumătate de oră, de exemplu, scrieți-mi în comentarii și o să mă adaptez la dorințele voastre. Cam acesta a fost episodul, vă pup, like, share, subscribe și ne auzim curând. Salut!